Ardeți tot! Nimic din ce e sfânt nu va pângări mâna unui roman. Prințesă! Au spart porțile de jos! Sunt sute! Nu-i mai putem opri! Genua flecte, Barbara! Imperator Traianus te capit! Roma va lua doar cenușă și o regină, care nu se închină niciodată. Superbia tua decebalo coronam constabit. Vincula tua pace ment. Fratele meu va schimba fierul vostru în morminte. Puneți-le! În anul 101, sub zidurile cetății Aquae, generalul Laberius Maximus capturează cel mai de preț trofeu al Romei, sora regelui Decebal. Manuscrisele bizantine ale lui Ioan Lidus și cronicile lui Cassius Dio dezvăluie un adevăr ascuns. Ea nu era doar o prințesă, ci păstrătoarea tezaurului de cult și a secretelor mistice ale neamului său. Capturarea ei nu a fost o simplă victorie militară, ci o lovitură directă în inima spirituală a Daciei, un șantaj politic menit să îngenuncheze un rege. Siste captiva, coram imperatore stas. Interroga eam. Ubi sunt reliquiae exercitus Decebali? Prințesă, te întreabă unde se ascund luptătorii fratelui tău. Vorbește, ca să salvezi viața. Silentium tuum nihil mutante. Frater tuus oppignus hoc Genua flectet. Un rege dac nu negociază pământul cu aurul sângelui său. Încearcă. În cortul de campanie al lui Traian, duelul psihologic atinge apogeul. Detaliile păstrate pe metopele columnei lui Traian, în scena 30, dezvăluie strategia cinică a Romei. Sora lui Decebal nu era tratată ca un simplu prizonier, ci ca un ostatnic politic vital. Prin această captură de rang înalt, Imperiul Roman a deținut pârghia de șantaj perfectă, forțându-l pe regele Dag să accepte condițiile drastice ale păcii din anul 102 pentru a-și salva familia de la moarte. Ecce Barbara e Silvaticae. Hac nocte Roma in lecto eorum ludet. Nu face încă un pas, câine roman. Zeii noștri încă ne văd în întuneric. Di vestri mortui sunt femina. Nunc dominis vestris oboedite. Mamă, sângelui nostru nu-i va fi rușine în fața lui Zalmoxe. Adiuva me! Qui doc est? Adiuva! Insanae sunt! Milites, succurrite! Moartea este nuntă pentru noi. Nu ne veți atinge vii. În bezna taberelor romane, demnitatea s-a dovedit mai puternică decât lanțurile. Dincolo de viziunea romantică din scrierile lui Nicolae Bălcescu și Bogdan Petricei cu Hasdeu, realitatea istorică confirmă statutul excepțional al femeii dace nobile din clasa Tarabostes. Ele nu erau sclave supuse, ci păstrătoare ale onoarei și ale unei mândrii războinice absolute. În fața dezonorării și a pângăririi, aceste femei nu alegeau implorarea sau mila, ci sacrificiul suprem, preferând moartea violentă în locul sclaviei romane.
Ascendite! Celeriter, barbarii! Navis proficiscitur! Move-te, femina! Roma te expectat! Ia mâna de pe mine! Sângele regal pășește singur, chiar și spre moarte. Privește-i bine, fiule. Aceștia sunt munții tăi. Să nu uiți niciodată mirosul acestui pământ. Solvite funes! Remi in aquam! Agite! Danubius vester nunc Romanus est. Numquam redibis principissa. Corpul meu merge la Roma, dar inima mea rămâne îngropată în aceste stânci. Puteți lua doar un trup. Pe apele reci ale Dunării, corăbiile flotei Classis Moesica transportau spre inima Imperiului prada vie a războiului. Analiza minuțioasă a metopelor de pe columna lui Traian ne înfățișează această realitate tragică. Femei de viță regală, alături de pruncii lor, smulse definitiv din pământul natal. Exilul Andradei nu era o simplă pedeapsă, ci o condamnare la uitare. Ea devenea un trofeu de război viu, o dovadă vie a triumfului Romei, plimbată pe străzile metropolei, pentru a hrăni mândria cetățenilor romani. Ecce bestia vincta! Protendite manus, barbarii! Roma vos possidet! Gura lor e plină de venin, dar ochii le sunt plini de frică. Mergi drept, fiule. Non plorat! Comodo femina tam alta et superba esse potest. Monstrum est! Femeile din neamul meu plâng doar când își îngroapă morții, nu în fața sclavilor voștri. Milites, pergite! Populum submovete! Haec femina nos provocat! Zidurile voastre de piatră vor deveni ruine. Spiritul care mă ține dreaptă nu-l veți zăvori niciodată. În mijlocul Romei imperiale, sora lui Decebal a transformat umilința captivității într-un act de sfidare suverană. Mărturiile poetului Ovidiu din Tristele și scrierile istoricului Tacit surprind teroarea psihologică pe care aceste barbare din nord o exercitau asupra romanilor. Femeile dace speriau Roma prin statura lor impunătoare, prin mândria sălbatică și mai ales printr-un refuz total de a plânge sau de a cere milă. În fața unei mulțimi dezlănțuite, ea mergea dreaptă ca o regină, eclipsând imperiul. Bibe et ede, barbara! Cibus Caesaris te vivam conservat! Pâinea voastră e frământată cu sânge de sclavi. Trupul meu nu se va hrăni din mila Romei. 4 colțuri de piatră brută, un altar curat pentru zeul care nu se închide în temple. Zalmoxe, lumină fără umbră, primește tăcerea mea. Păstrează curat spiritul acestui prunc în pământ străin. Venificia dicit! Haec femina, Deos infernorum invocat! Claude ostium! Fierul vostru aduce moartea, dar credința mea aduce nemurirea. Puteți stinge lumina, dar nu și adevărul. În izolarea cruntă a celulelor Romei, sora lui Decebal a transformat captivitatea într-un sanctuar secret. Dincolo de tezele controversate, din Dacia preistorică a lui Nicolae Densușianu, izvoarele atestă rolul spiritual profund al femeilor nobile în societatea getodacă. Multe dintre ele funcționau ca preotese dăruite cultului zalmoxian, fiind păstrătoarele unor secrete sacre și ritualuri transmise exclusiv pe cale orală. Refuzul hranei și altarul improvizat din pietre
demonstrează că, pentru daci, adevărata libertate nu aparținea trupului, ci spiritului nemuritor. Lupul ascute dinții în munți, prințesă. Decebal adună oștile. Dacia va lovi din nou. Ce poruncă trimite regele pentru sângele lui? Ce vrea fratele meu de la mine? A zis că Roma cere pământ în schimbul tău. Regele plânge în secret, dar nu poate ceda țara. Spune-i fratelui meu să lovească fără milă. Pământul nu se vinde. Eu sunt deja moartă pentru Roma. Heus tu! Quidibi gluttis, serv! Movete ab ostio! Puteți strânge gratiile cât vreți. Șantajul vostru a eșuat. Războiul vine peste voi. Planul cinic al Romei de a îngenunchea Dacia, prin teroare dinastică, s-a lovit de un zid de neatins. În scrierile sale din istoria romană, istoricul Cassius Dio consemnează eșecul dramatic al acestui șantaj politic. Decebal a refuzat să schimbe libertatea pământului său pe siguranța propriei familii. Pentru regele Dag, neatârnarea neamului a fost așezată mai presus de propriul sânge, iar răspunsul dârz al surorii sale din celulă a pecetluit destinele. Dacia nu negocia, ci lupta până la capăt. Nu te uita la sânge, strânge legătura, pune rășină pe rană, până nu-i putrezește carnea. Arde mai rău ca sabia romană. Bătrâno, pune mai multă fiertură, că trebuie să mă întorc pe creastă. Ține-te tare. Planta asta te scoate din ghearele morții, nu fierul latin. Taci și îndură. S-au auzit scuturi în vale. O patrulă de cercetași romani urcă pe firul apei. Stingeți-o paițul! Copile, rămâi cu răniții. Noi mergem să curățăm poteca în tăcere. Dacă intră vreunul aici, nu va mai ieși niciodată viu la lumină. Zalmoc se ne ascunde. În adâncul munților, acolo unde legiunile Romei nu puteau pătrunde, funcționa o adevărată armată logistică nevăzută. În scrierile sale din geografia, istoricul Strabon remarcă medicina empirică excepțională a spațiului carpatic. Femeile dace nu erau doar mame, ci tămăduitoare desăvârșite, singurele care stăpâneau secretele plantelor medicinale și ale rășinilor antiseptice. Ele au fost cele care au ținut în viață rezistența, transformând peșterile ascunse în spitale de campanie, unde războinicii daci erau smulși din ghearele morții. Quid facitis, furie? Solvite nos! Imperium vos delebit! Imperiul tău n-a avut milă când ne-a ars satele. Unde e pruncul meu, romane? Unde e băiatul meu? Ignis! Ardeo! Misericordiam Barbara! Perdeos vestros! Nu există milă sub cerul nostru! Pentru fiecare copil ucis, veți arde de vii în codrii ăștia! Ah! Divestri execrati sint! Vos et daciam vestram! Ah! Plângeți în limba voastră, că pământul ăsta nu vă înțelege. Ardeți-i pe toți! Războiul din Dacia a atins cote de o cruzime absolută, transformând mamele în războinice necruțătoare. Dincolo de legende, reprezentările oficiale de pe columna lui Traian, în celebra scenă 45, dezvăluie o realitate istorică violentă. Femei dace torturând prizonieri romani cu făclii aprinse,
În momentele disperate, când satele erau rase de pe fața pământului, iar copiii le erau masacrați, ferocitatea acestor femei depășea orice imaginație. Nu mai era vorba de tactică militară, ci de o răzbunare oarbă, născută din durere pură. Ei au lăncile, dar noi avem rădăcinile. Cât timp purtați cămașa asta, Roma nu ne-a cucerit. Vântul bate la fel ca atunci. Încă vă simt pașii și mândria în țărâna asta. Suntem tot aici. Sângele vostru nu a îngenunchiat niciodată. Nimic nu s-a pierdut și nimic nu a fost cucerit, cu adevărat. Imperiile s-au prăbușit sub propria greutate, lăsând în urmă doar drumuri pustii și arcuri de triumf măcinate de vreme. Însă pe aceste creste, victoria a fost de altă natură. Ea nu s-a scris în cronici oficiale, ci s-a transmis în șoaptă, cusută pe pânză și încrustată în stâncă. Sângele acelor femei mândre, care au preferat moartea în locul sclaviei, curge neschimbat și astăzi, în fiecare mamă, în fiecare soră și în fiecare fiică a acestui pământ. Ele sunt memoria vie a Daciei, o nemurire care refuză să își plece genunchii.